Chat. Hai să mai producem un... Nu sunt om. No, I'm not a human. Vă pup. Toate bune, sper. Hai să încercăm un ending. Să vedem cât de bun pot să fiu la el. Ending-ul ăsta vreau să fie ceva... o să trebuiască la un moment dat să vină cultiștii și să-i țin pe toți în casă. Teoretic. Dacă îl fac pe ăla îl vreau. Altceva, nu știu. În orice caz. Hai să-i dăm drum. Oho, long time no see. Noroc, vecine! Long time no see. Cum ți-e viața? Ca de obicei. De aici bănuiesc că știți. Am mai făcut. Se știe. E vorba de soare. Vin ăștia din underground. Vizitori. Care poți deveni și tu unul. Sau ies din pământ și altceva. În fine. Ideea e că și noi suntem niște vizitatori, nu știu, vizitatori o să zic, că așa vreau. Până la urma urmei, și noi suntem niște vizitatori. Și ceea ce vrem să facem noi, ceea ce vrem să facem noi, este să refuzăm să credem că suntem ceea ce se află în jurul nostru. Noi ne transformăm încet încet. Și cel mai tare se vede la noi la axile. Momentan încă nu am învățat. O să învățăm pe parcurs cum să verificăm acești vizitatori. Îi putem verifica la mâini, unghii, dacă au pământ, murdărie sau ceva, sau iritații, sau mi se pare că chiar și degetul mijlociu e ceva legat de la mijlociu. N-am înțeles încă. Că se aseamănă prea tare între ele, că unul e mai mare decât celălalt și că sunt egale sau pentru chestie de genul am înțeles că și atunci este declarat vizitator. Mai departe aici avem radio, știți cum să-l folosim, tragem stânga-dreapta de ăsta ca să găsim frecvența, nu găsim frecvența, ne băgăm pe partea asta la altă. Frecvența e pe partea asta la altă, undeva pe aici, pe mijloc. Salut, e un d-ăsta de urgență, cum putem să vă ajutăm? Arde. Poți să ne descrii ce vezi? E un foc? Nu, e soarele. Efectiv, soarele arde rău, dar rău de tot. Deci soarele arde rău, dar rău de tot. Rău de tort. Și aici avem bucătăria. La bucătărie, când o să învățăm despre cum să ne verificăm... Momentan în stânga sus avem energia aia. Și ușa asta care este ușor crăpată, asta înseamnă că avem pe cineva aici. Uite-l pe vecinul. De ce să las oameni în casă? Pentru că dacă e singur vizitatoriu o să vină și o să te omoare. Numărul lui de telefon este 313424. Hai să vă arăt un easter egg. Imediat. Cum era? 000421? Invalid 000, ok. Două secunde. Gata, chat, m-am întors. Era 000451. Hai să vă arăt un easter egg interesant. Hai să vedem. Deci, pe scurt, ca să se înțeleagă, noi putem să sunăm la anumite numere de telefon după ce aflăm care sunt. Adică, exemplu, numărul lui vecinul. Mi l-am scris pe o notiță, mi-am băgat un pin în perete. Am găurit peretele și mi l-am pus pe vecinul aici.
V-am mai zis de Fema, ați văzut, m-am jucat vreo 3 ore. Aveți content pe YouTube. Suntem 2 oameni care, eu și cu încă o persoană, cred că, care mă urmăresc aici. Se uită la mine. Așa că, na. Și acum, asta este linia de la Fema. Cum putem să vă ajutăm? Ținând cont că eu nu știu deja numărul. Și apoi, avem 2 din astea. Fema, ce e aia? Sau, despre ce este vorba? Și acum să vă arăt ceva interesant. Înainte să poată să termine, o voce masculină a început să se audă din depărtare gen "Uaaaa!" Știi? Ceva de genul. Înainte, deci din punctul în care ea va să zică Fema este un ăla. Apoi vine cineva pe altă linie. Ești terminat? Închide dracu telefonul! Și exact asta se și întâmplă. Ești terminat? Tu ești complet prost? Închide-te acum! Și acum, dacă mai sunăm o dată 000 451, putem să sunăm la loc. Eu încă n-am învățat despre ce este vorba. Acum am dat cealaltă variantă. Și este exact aceeași chestie. Foarte interesant. Asta este un easter egg. Foarte interesant. Mai departe, ce pot să vă zic? Ziua 1, prima bere. Ziua berii. Am vorbit deja. Gândac. Uite alt gândac. Uite lămâie. Gândacul iese de pe aici. O să iasă de pe aici gândacul. Berea ne ajută să ne băgăm la somn. Dacă considerăm că nu avem nimic de făcut în timpul zilei, automat ne punem să dormim. Dacă știm că nu avem vizitatori în casă and bullshit, da, ne punem direct la somn. Vecinul, el se află în continuare în bucătărie și seara o să înceapă lumea să bată la ușă. Asta mică este fica lui vecinul. Sunt foarte speriată. Unde-i taică-miu? Cum îl cheamă pe taică-tu? Zice. Ai uitat cum îl cheamă? Stai. Doar mă testezi să vezi dacă sunt vizitator sau nu. Ești deștept. O să încep și eu să întreb chestia asta, să testez oamenii. Cum ai ajuns aici dintr-o singură bucată? Nu știu, totul se simte de parcă este opusul zilei acum. Toată lumea doarme. Ziua se duce noaptea și practic totul se întâmplă pe invers. Mi-e frică de întuneric, dar poate nu este nimic de care să-mi fie frică. Sau este? Hai că l-aduc acum pe taică-tu. O seară bună. Mult noroc. I wanna go home. E înfricoșător pe aici. Ciao. Mai departe pot să aștept la ușă. Mai vin oameni. Bat. Hello, can I come in? I was taking a shelter at the bar down the road, but they kicked me out just like that. Deci omul era jos, la un bar și acum l-au dat afară. Pur și simplu. De ce? Bănuiesc că nu toată lumea îmi găsește personalitatea particularity pe palatable. Mă bate engleza la ora asta. Sigur nu ai ce să-mi cauzezi. Crezi că o să fie ceva diferit față de ceea ce s-a întâmplat în în barul respectiv. Îți apreciez încrederea în mine. Hai să vedem cine mai bate. Oh shit, are umărul cât. Nu mai zic cât. Ok, cum ai ajuns aici? Nu e ca și cum am vrut. Au venit vizitatorii peste mine, m-au dat afară sau chestii de genul. Ce o să faci acum? Nu ți-e frică? Nu mi-e frică. Și am gonit-o. N-am băgat-o în casă. N-am vrut-o. Sup, dude? Ăsta e drogatul. Dude, you've been seeing how gnarly things are going... Română. Ce s-a întâmplat aici? Ce naiba s-a întâmplat aici?
Zombie. Știam eu. Ok. Eu l-aș... Oh, ce păcat. Chiar voiam să-l bag în casă, dar am preferat să... Am zis că poate îl gonesc și o să-mi dea ceva în schimb. Seara asta nu mai vine nimeni, de asta e practic un fel de tutorial. Ai vreo 3 persoane pe care le bagi în casă. Uite aici, poți să-l asculti pe ăsta cum vorbește. Sau cum tușește. Bă, da, seara asta nu, mâncați și pula. În fine. Și putem să verificăm și geamurile, by the way. Uite, asta e casa vecinului. Păcat că n-am shift pe jocul ăsta sau space. Uite, aici sunt niște teenagers. Cum dracu le zice? Tineri. Și aici nu e nimic. Și cam asta e. Și acum ce să zic? Ne culcăm. Ne trezim. Good afternoon! Uite, astea sunt știrile. Crește anxietatea. Fenomenul cu vizitatorii. Uite, ăsta este un lucru pe care putem să-l verificăm acum la oameni. Este legat dinții. Dacă au dinții perfecți, porțelan, faianță, Dorian Hâțu, da, e GG. Putem să mai verificăm ăsta. Forest. Uite, de aici putem să ne facem rost de piață la 251 942. Numărul este random de fiecare dată și după ce salvezi jocul, ți reface numărul de telefon. Altceva, stai să văd dacă mai pot să mai verific o dată. Oh, shit! Asta este prognoza meteo cu razele UV, cu ceea ce se întâmplă în jurul nostru în perioada actuală. Verificăm radioul. E pe... Și acum la programul Da, sunt un om. Tot ceea ce trebuie să faceți este să vă faceți o poză și să o trimiteți pe mailul respectiv. Da, sunt un om, arond, nu mai știu cum, sau ceva de genul. Da, sunt om, verificare, punct agenție, dar ideea este următoarea. Trebuie să facem poze decât cu ochii, dinții și mâinile, unghiile mai exact. Și asta e tot. Radio poți să-l folosești o dată pe zi. Asta e kombucha, ce fac cu el. Dau save la joc. Mai departe pot să intru aici, să mai vorbesc cu nenea. Să vedem ce mai face. Asta este un pluș de-al meu de când eram copil. Și crucea aia el tot nu înțelege de ce caută acolo, deși ar fi trebuit să fie într-un colț. Mai departe, ce putem verifica? Uite, o revistă. Este o revistă. Person in the crowd must be annoying with wish people would just leave me alone already. Ok. Honestly, I'm better off being alone. You can even talk out loud to yourself. Wow, poți să vorbești singur, foarte tare. Se bucură că e singur. Mamă, cât de trist e omul ăsta. Știai chestia asta? Știai că, uite, e poza asta de aici care seamănă cu Mary Monroe? Tantea asta, care cred că e nevasta. Și că, sincer, e mai bine că sunt singur, că acum pot să urlu cât de tare vreau în casa asta. Interesting, interesting. Ce mai avem pe aici? Bucătărie. Grandpa crammed every cabinet full of dishes. Only pulled out the fancy set holidays. Și acum cine mai are nevoie de alea, farfuriile alea șmechere de Crăciun. Mai departe. Avem așa, gândaci, castraveți, carne, lămâie, bobăr, curva. Dacă mă uit aici, îl văd pe Dumnezeu. Storage room. Aici n-am să... Oh! Ai vorbit?
Sper că vă dați seama că eu am filmat și am vorbit ca prostul. Și când am realizat am zis, bravo, eu sunt. Ne prefacem că s-a auzit tot ce am zis. Nici eu nu mai știu ce am zis. Am luat și o pauză ca omul. Ce facem? Ce verificăm? Mâinile. Ce curat, ce frumos sunt. Asta e bine. Dinții. Ar trebui să mă apuc și eu de fumat. Gen. Pe cine avem în casă? Oh! Ce zici, mă, supăratule, îți bag muie. Bine, hai, pa. Radio-ul folosit azi? Da, bă, l-am folosit. Televizorul? S-a dus dracu. Culca? Oh, ce terminat sunt. Seara asta vine fata vecinului? Da, vine fata vecinului. Să vezi că n-am cum... Ai noroc. Ce dorești? Îmi place. Am o armă! Delicios! Ești singur? Is your lucky day? Oh my shit! Ce mult îmi doream. Omule, pe mine mă enervează vino. De la Fema, nu fi copila, nu fi... Wow! Mamă, de când n-am mai văzut-o pe asta? Ce are, mă? Mai bag și un din ăsta, poate... Păi pe asta vrea să o sun. Asta era vista aia care e cititoarea vieții. Da, mă, și ce are? N-are nimic, eu am băgat familia aia. Am băgat-o pe... L-am băgat pe ăla, deci bate nevasta. Ogonesc? Am băgat-o în casă. Dar în seara asta n-ar trebui să vină și copila. Oh, ne vedem din nou. Ai rămas viu. Ceva ciudat, nu știu să explic. Aș dori să încep conversația asta cu Divination. Tell my fortune. Ok, alegem. Chiar că din asta nu prea... Ce mai facem? E GG? E GG. Și în teorie, dacă din prima seară moare cineva, e făcută, nu? Ai impostoare, nu? Nu știu dacă a murit cineva. Aia e o problemă. Ok, trebuie să ne uităm la ochii roșii. Sângerii. Bere Bobber. Bobber curva. Yaman. Sunați la 251 942. Bun venit. Nu-mi pasă. Interesant este faptul că vrăjitoarea nu are... Nu stă nici aici. Unde dracu stă asta, mă, în bucătărie? O, bomboclat! Mi-a murit ghicitoarea. Doamne, mi-a murit ghicitoarea. Mi-a murit familia. Da, și acum pot să o omor și pe asta, nu? Cred că da. Bă, dacă de urâtă și cât de ciudate. Îi verific. Nu ochii, nici dinții. Ba da, dinții sunt albi. Uite că dacă îi verific dinții... Mamă, câți dinți ai, fă? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17 vizibil sus. Și jos pare că are exact la fel același. Mâncați aici sufletul tău. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Da, mersi. Are dracu aproape 40 de dinți.
Auto. Our inner cosmos is reflecting in the eyes, not the teeth. Do you wish to see your destiny in them? For the 10. You wish to shoot me because of my teeth? Surely you can sense is not me. Nu, Marte și Venus sunt acolo. You know a man with perfect teeth come to me once. I told him everything is fine, but your soul is rotten. Ok, deci totul e bine, dar sufletul tău este putred. Ce crezi că este mai important? You understand, don't you? Înțelegi, nu? Bă, e fucked up, bro, de tot tanti asta cu tarotul. Asta pot să zic. Și pe ăsta la ce pula mea îl mai verific? Nu, eu zic, ăsta n-are nimică. Ăsta e trist și atât. Hai, bine, nu mai... Cum te mai simți, pula ta? Da, bă, da. Hai să ne verificăm noi pe noi. Ochii? N-avem treabă cu ochii, că n-am băut nimica. Mâinile curate. Dinții. Un fumător ar muri să aibă asemenea. Dăm save la joc? No, nu dăm acum save la joc, dăm mai încolo. Hai să ne culcăm. Ne trezim. Bună seara! De ce să am încredere în tine? Cum o să ne ajuți? Și acum ce se întâmplă? Asta e aici. Mi l-a luat pe... Mi l-a luat pe ăla înaltul. Da, mi l-a luat pe ăla, dat afară din bar. În loc să-mi ia mie pe vrăjitoare lui Pizdi. Să vezi cum moare acum mie cineva din cauza ei. Ce? Da, mă. Ia uite-l. Ferească, mă, Sfântul. S-a mai trezit și ăsta. A? Da. Asta e comediantul, ai uitat? Ce ai pățit? Super. Îl băgăm în casă. Pe cine? Cred că am dat-o afară. El stă în bucătărie, parcă. Comediantul. Of. Aoleu, l-au omorât pe tasul. Cine a făcut-o? Vizitatorii. Of. Atâta-i pe seara asta? Nu. Wow! Ia uite-o. Păi, cam asta ar fi și ideea. Da. Păi da, dar știi care chestia? Eu aș vrea să nu fac ending-ul cu pisica, că l-am făcut deja. Da, știu. Da. Mai avem și noi. În seara asta oricum moare cineva. Fii atentă să vezi, în seara asta moare cineva. Păi am 2 impostori în casă. Sau decât una? Nu știu cum poți vedea, dar poți să vezi ce oameni ți-au venit, gen toți oamenii care ai văzut. Da. Da, știu, e în joc. Da, nu știu. Te uiți. Care e maximul? Nu pare să fi scris că a murit cineva. Ia să vedem, ne uităm la axile. N-are păr și pare ciuperci, înseamnă că e infectat. Așa.
Ce faci, fă? Asta a murit. Mai departe. Ah? Bă, l-am dat afară pe nenea. Ăla, așa. A? Da, l-am dat afară, aparent. Da. It doesn't matter how in the car. Ok. Ce? Ok. Conversația este pe sfârșit, ia? Axila. Bă, ce-i ciudat este că n-are nimic la axile. Și are puțin păr. Ok. Ochii... Bă, la dinți știu deja. La mâini nu știu și la dinți. Hai mâinile. A? Ce are în palmă? Pare tăiată sau păr? Pare de parcă ar avea fire micuțe de păr. Și oricum are unghiile făcute. Ideea e că ea oricum e gen că au murit ăia din cauza ei, nu? N-am pe altcineva. Morții, mătii. Păi, wow, insane. Mie îmi pare rău că nu o să-mi rămână cărțile astea de tarot. Ceea ce aș fi și vrut. Ok. Uite basementul. Pula seara. Nu, n-am dat eu crau ce aș fi vrut. Ăștia sunt cartofi. Și asta e tot aici. Mai departe. Ce mai avem pe aici? Tomata. Pese! Pese. From the Psychic Lady. 315071. Și cu cine o să vorbesc dacă ea e moartă? Structure of an apple. The over apple. The land of the mushrooms and paper. Fear of the mush. The thought is so enchants their meat. Only tears and okay. Check her breathing. Why won't you responding? I wish to die. They hung up. This was not quite what we expected. Wow. A murit genia sau de ce? 2, 5, 1, 9, 4, 2. Să vedem dacă pot să fac rost de mâncare de pisici sau de țigări. Luăm niște mâncare de pisici, asta nu mă deranjează. Și peste vreo 2 zile o să-mi iau și pachet țigări. Aș putea să dau un save la joc, nu zic nu, dar... Hai bine, dăm un save la joc. Vedem ce iese. Pulă seara! Cine bate mama este o femeie neserioasă. A venit delivery, eu cred că. Nu puteam eu să o las în seara asta vie. Nu puteam eu să o las. Sper că mi-a comediantul măcar. Mi-a luat copilul. Eu am vrut să fac ending-ul cu copilul. Ce părere ai de ăștia de în costum, adică aia de la Fema? Nu știu ce să simt despre ei. De ce să simți, gen? Totul a fost decis pentru noi. E o binecuvântare. Nu ai spune așa? Sau vrei doar să te acomodezi tu singur, ceva de genul? Nu pot să fac nimica sau fac tot ce pot? Nu pot să fac nimica. Da, știu. What can
Can any person, any one person in the face of disaster, cosmic calamity, death? Ascultă. Singur? Nu sunt. Dog rule the world and now only dogs survive here. You understand what I mean, yes? Things will never go back to the way they are. Life change. You're falling out of the lead. Next time we meet, things will be interesting. Okay. Wonderful cats with you. Why did you... Who did you... Shas, how did you ask me to let... A powerful entity awaits the cat's approach. Thanks to shit which far... La la la, do not see it all, okay? Ce se va întâmpla? Nu pot să zic mai multe. Am zis deja prea multe. Considera asta, tratează asta ca un advice. Dacă vrei, dar for 2 days yonder testing portents doom. When I first came here I felt something strange. Now the feeling has subsided somewhat. I think we are on the right path. Cred că suntem pe drumul cel bun. Sper să te revăd în curând. Cât de curând. Ah, wow. Nu credeam că încă se mai face delivery. Da, mi. Să ai o zi bună, el obișnuit să zică, oh, ok. Ce? Îi fac sprâncenele ca dracu. Ok. Deci, aparent... Nu pot să fiu sigur, dar obrajii sunt, cum îi spunem, uzi. Lacrimi. Intră. Aoleu, mi-am scăpat căștile. Doctor Lupește. Cauți ceva? De unde ai venit? De la spital, morții tăi. Marș și pula mea. Trag pula măta de doctor. Eu mai leg singur sclavii. Nu trebuie să fii și tu sclavul meu să mă repart-o pe mine. Pisi. Ia să văd și eu cum arată casa lui vecinul. Aurora boreală. Ruine. Și în ruine alea o să mute vizitatori și alți oameni care nu sunt acceptați de lume și morții cu morții, vii cu măsa. Și acum realizăm că putem să facem poze la oameni și când vedem că aura este ciudată, urâtă și diferită, oase, cum ar trebui să fie? Este vizitator. Aura cam. Each day spotting visitors is getting harder and harder. Okay. Eren Yeager. Energizant. Comandați acum la 251942 la For Rest. Ce să facem să nu mai facem? Unde e, mă, dispatch?
Ok, să verificăm cod 51 unit 23,8 reportează codul 60 Massive officers. Ok. This is 28 limită codul 451 ca la FEMA, mă jur. Requesting burn team for body disposal. Acknowledgement initiating the code 984. The city is este coordonat. Investing in standby reinforcements. Ok. Morții cu morții și vii cu măta. Pe cine am aici? Salam cu bile. Pe tine? O, ce zici, mă? Bă, gen... De ce te-ai oprit? Se gândea, mă. Oricum, da, o să vină Fema, că și asta e o chestie. Ok, am doar 2 oameni în casă. Pese, mau. Acum am mâncat-o. Pese, pisecă. Acum o alerg pe aici. Și acum mai dau și de mâncare, că sunt șmecher. Și după ce am mâncat-o, mai mângâiem o dată. Super. Azi cred că pot să îmi cumpăr un pachet de țigări. 251 942. Mi se pare... nu, mă. Nu, pe de mâine încolo. Și eu sunt nebunit ziua 6 de mâine încolo. Aolea, de cum mă culc dacă... Și-a dat jos cu săturile. La axilă ăsta e curat. Dinții poate, dar... sincer aș vrea să văd o poză. No, e prea curat omul. E mult prea curat omul. Dinții. Ha. Păcat că ăsta încă nu știe să vorbească. Da. Oh, că mă grăbesc. Acum a bătut, mi-e frică să cred că e femă. De ce? Cine ești? Un nene bătrân. O vorbă sau două despre ciuperci. Festivalul de ciuperci. În background, dacă nu vă dați seama, a ars totul. De către cine? Cultiștii. So please listen carefully and heed my words well. Mycelium? Yes. I know it's hard for ordinary folks to understand. They speak in their own strange way. Mycelium is how mushrooms talk one to another. I learned to hear. Nom. Festivalul de ciuperci. Ok.
You keep them, but why? It's just a small part of the book. Oh. L-am lăsat să rămână cu ciupercile. Atâta e pe seara asta. Fix atâta e seara asta. Interesant că nu se aude niciun sunet, de parcă ar fi ars ceva. Lumea panicată se duce prin casă random. De bat la uși. Oh, zici că a fost safe să-mi bag piciorul. Vorbește-mă iară că te-am auzit. Zici că e polonez la cum vorbește. The path along the field is littered with the bodies of those who try to run. Wow. Săraci. Mor datorită celor de la FEMA. Atâția. Ăsta râde în somn cu aia. Vezi o fată care își cară soțul pe la vecinul, pe la casă, dar nu poți să-ți dai seama dacă este viu sau nu. Tear strict, and she drags his heavy body away from the gunfire. You're left with a single thought. Will it only get worse? Things will only get worse. Da, și asta așa e. Da, bă. Țigări avem, țigări, în loc de Marlboro sunt Marlboro. Mersi, te pup. Nu mai am să mai văd aici că m-am uitat deja de 3 ori. You can hear this, stay away from the outskirts. Okay. FEMA officers are shooting at anyone trying to leave. Okay. Pet the cat. Pick up the cat. Și acum feed the cat. 2 zile la rând am lăsat-o. Ok. Și aici pe cine mai am? L-am pe comediantul. Unde dracu? L-am... Bă, la mâini nu, dar... La ochi. Na, e GG. Aici n-am cu cine. How are we supposed to communicate? RXM... Așa... Cum? Și eu ce pula verific la tine? Îți fac o poză, îți verific mâinile. Hai, pac sile. Hai. Am citit Skibidi. Nu știu de ce. Lasă-l în pace. Hai să ne culcăm. N-am ce să fac în seara asta. De fapt, aș putea că ce zi suntem? 7. Pot să-mi iau un pachet de țigări, cred că. 2, 5, 1 9, 4, 2. Sunăm. Mă sună Money Calling.
Răspund sau nu răspund? Wow. Mâine. Mâine facem cumpărături. Momentan maxim nani. În grupuri o să stea acolo. La vecinul, în casă. Aici. His jacket is ok. A venit Rambo. Ce face ăla? Verifică oameni și caută vizitatori și îi vânează. Săracul s-a spânzurat. Cred că a fost și jefuit, gen. Ăsta e inocent. Pe ăsta ar fi trebuit să-l bag înăuntru și nu l-am băgat înăuntru și o să moară pe lângă casă. Ăsta este impostor, dar în seara asta am zis că bag pe toată lumea în casă, dar și eu sunt un terminat, dar morții cu morți. Nu bă, ăsta era de ăla, era inocent, mă, și eu sunt handicapat. Wow, insane. Bă, toți mi-au fost inocenți în seara asta. Te rog să mai vină 2 persoane măcar. Bă, măcar 2 persoane să mai vină, sper să mai vină. Și nu mai vine nimeni. Bă, ce rău mă doare sufletul. Bă, mă jur, ăsta vorbește poloneză, vorbește franceză. Le are pe amândouă. Bă, ce oră face asta? Dacă nu face încă. N-a murit nimeni. Era și logic să nu moară nimeni. Nici nu avea cum să moară careva. Chestia asta e fake. Nu verificați urechile că e fake. 2, 5, 1, 9, 4, 2. Luăm și noi un pachet țigări. Ziua 8-a. Asta e așa. Să mă verific. Stai să mă spăl. Așa. Și acum pe cine verific? Ia stai. Lasă-te pe tine. Săracul. Gata, tata, ai scăpat. Da. Mă culc. Seară pachet țigări. Seara asta, dacă vine Rambo, îi arăt axilele că m-am spălat, m-am curățat, sunt complet curat. Cățeluș cu părul creț, fură rața din coteț. Și se jură că nu fură. Da, am prins cu omul în gură. Ăștia verifică. Haide, tata, haide, tata, haide, tata. Hai răbdare. Adu-i dracu pe aia înapoi. Că pula mea scap de vizitatori. Și acum ce? Nu, nu-ți dau 2 oameni. Morții mătii, vezi și în spatele meu din cauza oamenilor ca tine. Și acum mi-am luat 2 persoane. Nu mă doare că au plecat, dar erau inocenți, pula mea. Simți moartea. Futu-ză morții mătii să sput. Haide, tata, haide, tata, haide, tata. Pulă seara, Rambo.
Ok. Am uitat. Hai, mersi. Doamne, iartă-mă. Ăsta cine mai e? Ăsta e impostor? Sigur. Se vede. Are dinții aia. Așa scoși. Do you ever dream? Visezi? You're just like everyone else, even when așa. I wonder, is the sun to the blame or is it something else? What do you mean? Do you dream? Stai, wow. Why do you care sau do you dream? Nu l-am băgat în casă, dar l-am văzut și eu o seară. Cred că asta e tot. Și sper. Hai să vedem ce mai avem și noi. Ne culcăm, ne mergem, ne producem. Dar de ăla chiar nu știu nimica. Dar am zis și eu că poate o fi pentru că avea dinții aia prea scoși în afară și destul de albi. Prea albi, gen. Aici e gol. Aici am cultiștii. Să mai și vorbesc cu voi. Din moment ce n-am efectiv, am zis că vreau să fac cultiști, dar am zis, ba, pula în ei cultiști până la urmă. Mă fot în ei cultiști. Hai să verificăm cum sunt pe seara asta. Aici sunt bine, sunt păros. Mâinile cum sunt, ok. Ok, hai să mă apuc de fumat. Da, nu din seara asta, de mâine seara. În seara asta îi arăt maxim axilele, că sunt curat. Undeva pe aici. This is an evicted resident speaking. If Emma kicked you out like they did us, we are sheltering in the basement of a burnt house. Ce trist că burnt house e fix aia din spatele meu. The Hermit's Place. Pe aici știu că am eu casa lui vecinul care a ars. Atât. O seară bună. Bum, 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 bum. Cine bate mă să-i curvă? Seems like the festival steam is coming after all. Well then, I'm a friend. All people lost is lost. I bid you good day, good health, great joy, and plenty of smiles, my dear boy. Toodaloo, toodaloo, toodaloo. Așa. A venit baba. Este mai exact. Asta nu e un hotel. Ar trebui să pleci. Ia auto ce ură face baba. Băga-mi aici gura ta. Seara asta cine mai vine? Simți asta? Change is hunting you, so am I. Nu simt nimic. Nu înțeleg. E simplu. Let's give it a try, but first. Nu sunt singur. Până ne auzim data viitoare. Poți să-mi zici ce se întâmplă? E atât de cald. Abia dacă poți să respiri. Și lumea se comportă ciudat. S-a lăsat de televizor că se mănâncă numai rahat la știri. Și are dreptate.
a citit undeva că ăsta a citit undeva căci că a citit undeva că dacă nu citește pe ziarul și astea și nu ascultă de ultimele știri legate de vizitatori, o să trăiască mai mult. E prost. Dar mama și tata tot timpul s-au uitat. Ah. Ba, acum ce să zic? The sun's exploding, it's burning people alive, sau visitors crawled up underground, you can't trust anyone. E cu du-te vină. What if those visitors things killed them? Crap, why did they leave? Why didn't they take me with them? I don't even know what to think anymore. Maybe you don't trust me either. What am I supposed to do now? Îl bag în casă? L-aș băga în casă. Nu știu dacă e o idee bună. Cum ar fi și dacă o să se întoarcă ăștia acasă și nu o să fie gen părinții lui, adică. Dar poate ai dreptate. Dar poate ar fi o idee bună să rămân cu tine pe moment. Gata? Wow, insane. Ah. A venit bogătașul. Rather vague answer. Well, fine, I suppose we can finalize an agreement at a later date. Backdated appropriately, of course. Although, in lieu of formal contract, how much do you charge per night? Pay what you want if you feel you have to. Excuse me, do I look like I need a favor? Unbelievable to think a member of the respectable rentalist would turn their nose up to good money. Hai, intră în casă. Gata? Oh, GG. Când vine fema, de-abia aștept să îi bag pe ea în casă. Să-i dau pe ea afară din casă. Cățeluș cu părucăreț fură rața din coteț și se jură că nu fură și l-am prins cu rața în gură. Mamă, ce roșu e ăsta la față. Ok. Mamă, ce dinți are. Ăsta e copil, mă? Că l-au părăsit părinții, gen. Să-i fac o poză. Bă, nu cred. Nu pare. A? Pula mea, nu știu. E cu du-te vină. Hello, PC. Pe ce avem noi aici? Și acum ce? Isn't it just finalize appropriate rental agreement? How do I do exactly? Is it really so important right now? I also appreciate you address me correctly. Just fuck off already. Actually, articolul 21 of the Constitution guarantees my rights to basic human dignity. So mind your tone. And I strongly suggest you start showing me some respect before things get unpleasant. Futuza morții, mătii. O fupam, mata. Dă să trag o țigară.
Ce bine e să fumezi. Mă mai deconectez și eu de la lume. Fii atent să vezi. Acum vor să ascundă gen tot ce se întâmplă în jur. Prin semnal vor să facă rost ăștia de la FEMA de toate semnalele de radio și din astea. Să gata, gen, să zică gata cu aia, FEMA e bine, nu? Gata, frate, că e carantină, marantină, am fumat o țigară și mi-am revenit. Hai să mai verific pe ăsta o dată. I-am verificat dinții, sunt albi ca dracu, ochii, i-am verificat aici, i-am verificat ochii, n-are nimica. Stai să sperii. Vreau să te testez, ok, am verificat axile, el am verificat lui ăla, nu lui ăsta. Ok, leave alone. Și acum I need to test you. Are unghiile cam ușor de tot crescute, dar nu par, știi ce, parcă s-a ajurit un pic. Da, asta nu are nimic. Ia să vedem. Pulă seara, pulă seara. Haide mă, mai repede că nu mai pot. Ce catastrophe. Fact major one. Authorities can't contain the outbreak. They ready to blow up the entire city. Să mor tu, că ăștia vor să bubuie tot orașul. If they don't figure it out, survive some. What the fuck is the point of your agency doing nothing already? I'm out of patience. I'm not arguing with you. Either we break the door down and clear out his hold'em rat's nest, or you hand over to people right now. It's like taking a fucking it's like talking to a fucking wall. Așa. O să fim mândru. Let us not waste time. How far offer my float? Wait, they are all dead? You took our only chance from us. O zi bună. Cred că am scăpat. M-am întors. Doar fisa lui vecinul a supraviețuit, gen. Ai o armă. În teorie pot să fac un ending acum, gen, dar nu vreau. O să-i arăt dinții. Pentru că am fumat o țigară în urmă, știam că trebuie să apară și el în curând. Greu. Mental vorbind. PC. Oleu. Și vrei să-mi zici mie că trebuie să fiu atent și la ăștia care sunt foarte transpirați? Ok.
Ok. Hai să ne uităm și noi, nu? La radio ce avem? Nu, e aici și e pe partea asta altă. Ok, pe asta o știu deja. Nimic interesant. Hai să mângâiem și noi pisica. Ce avem pe aici? Bă, dar asta încă există. Oh. Cred că o să plece ăsta. E, aia. N-am pe nimeni aici. N-am pe nimeni aici. Cam ciudățel ăsta. Ok. Hai să sunăm aici. Să-mi iau niște mâncare de pisici. 2, 5, 1, 9, 4, 2. Sunăm. Deci mi-e niște mâncare de pisi. Ok. Cred că în seara asta am belit-o. Cred. Vedem. Să sperăm că nu vine Rambo în seara asta, ceea ce sper, că doar ce a venit aseară. Ok. Haide, tata. What's coming to an end, can say. Nu sunt singur. Ok. O simt pe mata. Oh, baba. Capul la morți tăi, baba. Oh. Mamă, cum ard toate casele. Foarte ciudat e faptul că eu nu ard încă. Ah, uite o blondă. Asta nu e aia. Nu e The Beach. E caracter nou. Ce? E caracter nou. Da. Am mai avut-o pe asta, dar am uitat ce face. Bărbatul lucrează cu Fema. Și avem și noi un caracter care e deghizat în ăsta de la Fema. Nu e deghizat, el e de la Fema. Hai, băgăm în casă. Wow, îmi place.
Boot M out before it's too late. Grea decizie. Hai bine, să vedem pe cine am dat afară, că nici n-am fost atent. Ce pula mea. Marș, coaie, ți-ar prinde bine o salată. Da, era negă? Hai bine. Chiar aveam nevoie gen de era negă, de-aia zic. Îi verific pe ăștia. Bag un energizant. Și pe urmă. Wow. Care morții tăi. Care băga mea și pula măta. Ok, nu ești. Bă, deși... Ok, cine a murit, gen? Ăsta. Because of who? Ok. Ok. Insane. E cu du-te vino. Ok. Ok, nu știu. Dinții nu sunt, dar... Hai să vedem. Ok. Am omorât un om. Am omorât un inocent. Nu era vorba că scrie că-ți dă cu roșu, cu de-alea. Ba pula mea de treabă. Cu jocul morților lui. Bă, futu-ți mort. Mamă. Gata, în seara asta sunt mort. Sau... Da, sunt mort. N-am să mai fac. 2, 5, 1, 9, 4, 2. Sunt degeaba în seara asta. Doar să bag lume în casă și cam atâta. Altceva n-am să fac, efectiv. Mama mea, să vezi că în seara asta mor. Dispatch to all FEMA units. The new așa, codul 451 is replaced with code 955. Do not burn bodies. Ok? 955 am zis, nu? Deci vedem. Sunăm la mișto. Ok. Dacă e. Dar era vorba că îmi dă și mie niște peră neagră, că îmi dă energizant grasul. Și l-am omorât. Oricine intră în seara asta e bine primit. Aoleu, ce arăt eu acum lui ăsta? Ce arăt eu acum lui ăsta? Da? Nici n-am mai fumat de câteva zile. Am scăpat. Matematicianul. Morții mătii. Ăsta ce e? Da? Hai că l-omor mâine. În seara asta nu... În seara asta îi bag pe toți, că am băgat mâncare de pisici. Ăsta tot așa. L-am adus și pe soțul. Ce tare. Lua aia blondă, dacă am înțeles bine. Ok.
au intrat decât 2 persoane. Foarte tare, n-am să mint. Hai azi, haide. Sunt curios de cât timp filmez, gen. O oră și ceva, adică... Mă ia criza. Mamă, doare spatele, mi-e foame. Mama, am 4. Nu mai aveam broadcast, nu mai aveam signal la televizor, gata, asta a fost. This is current okay. The second had left the city permanently. Immediate backup. We need the backup now. We can't do sau ceva de genul contain the eject people. Cred că. Îi zic că ești bine. Asta o să zic. Așa, am băut aeroniega, am dat save la joc. Unde dracu verific? Are iritații pe axilă și n-are păr. Nu? Ba pula măta. Da, și era de la nașpa. Și ăsta ai zis că e, nu? Ăsta unde ar trebui să-l verific? Tot la sub braț? Sau să-i fac poză? Are păr și e curat. Hai să vedem ce iese de seară. În fine. Vreau să mă spăl. Ochii, mâinile, dinții. Încă sunt galbeni. Hai să mă duc să-mi cumpăr un pachet de țigări. Mama's Boy Sister. Deci e sora lui... Mama's Boy Sister. Mama băiatului... Sora mamei băiatului. Ok. 07 607 850. Sunăm, o să dea număr invalid. Nu. Hello, who is this? Hello, your brother gave me your number. What brother? I don't even... Oh, you mean my father's son's... But wait, who are you? And why is he with you? His parents disappeared. Disappeared? Why did that happen? You don't mean they... Damn, this can't be real. Are they dead? Most likely. I can take him in. Tell him that he knows we're alive. And thank you for helping me. Goodbye. Wow. Insane. Mersi de ajutor. 251 942. Sunăm. Pulă seara. Nu acceptăm. O accept maxim pe mată. Mângâiem pisica. Hrănim pisica. Mângâiem pisica. Agităm pisica să vomite. Am dreptate. Și acum mă culc. Besi doarme. Mamă, 13 zile deja. Bum, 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 bum. Interesant e că încă nu-mi bate nimeni la geamuri. La ușă, pardon. Că nu vine nimeni azi. Wow, nu e timp de așa ceva. Nu e timp de uitat pe geamuri. Wow. Mi se pare mult mai... Asta pare mai pe mijloc. Săracu. Mă culc, mă?
cred că am obosit. I should board the map. Cred că trebuie să-i dau afară. Cred că am înnebunit. Da! Da, bă. 14 zile. Este așa. Când am băut ultima oară Eleniega? Am ceva timp. Nu e ca și cum am băut acum. Și vrei să-mi zici că nici nu pot să intru, nici nu pot să sun. Nu mai pot să mai fac nimic, ca și eu mi-am dat comandă de... A, nu, încă nu mi-am dat comandă de țigări. Deci nu pot să fac nimic. Sunt full de energie? Cum adică eu sunt full de energie? Da, morții tăi, mi s-a buguit jocul? Bă, gen... Da. Deci... ori mi s-a buguit jocul, mi s-a buguit jocul, că altfel nu... Și mă întorc de mai de jos. Că asta trebuia să fac acum. Din moment ce nu pot să mă duc nici la baie. Și ar fi trebuit să mă duc și eu la baie. Nu pot să verific nimica, nu pot să fac nimica. Sunt full de energie, deci asta înseamnă că mie mi s-a buguit acum jocul. Ok. Main menu. Ok. Continuăm de la ce zi? Sunt curios. De la ziua 13, acum voiam am dat ultimul Eleniega. Super tare. În cazul ăsta, ce avem de făcut? Ok. Deci, primul rând. Morții mătii. Morții mătii. Așa. Ok. Ok. Leave alone. Hai să mai verificăm o dată la ochi, nu la dinți, pentru că îi ține închiși. Sau să-i facem o poză, să-i verificăm aura. Asta e curat, e copil cu minte, avea stele pe lângă el, zici că era Dumnezeu, vrei să te mint? Ok, hai să mă verific și eu. Sunt curat, am păr, sunt păros. 6, 1, 6, 1, 2, 1. Hai să vorbim cu ea. Ok. Și acum ce fac? Miau. Îi dau din asta. I-am dat de papa. Da, nu mai am să mai fac. Ok, aia e. Și la bucătărie am ce consuma. Nu, dacă aveam, era bine. Din moment ce nu mai avem ce face în secunda asta, nu mai avem ce face în secunda asta. Vă dați seama? Nu e după mine. Nu e timp de așa ceva astăzi, nu e timp de așa ceva astăzi, nu e timp de așa ceva astăzi. Nu e timp, pisică. Nu e timp. Verificăm, ieșim. Nu mai e nimeni. Ne întoarcem înapoi, n-am nimic de făcut. Trebuie doar să mă culc. I should board the map.
things are only gonna get worse. Okay. Insane. Ok, cred că mie mi s-a bugat jocul. A? Ah, wow, insane. Mi-am securizat un geam. Tu ce ți-ai cumpărat? Nu știu, am ca mai nou? A? Păi și eu zic la fel. Ți-ai luat un joc de la iar retardat. Am înnebunit! Gata. Gata, chat. Mamă, ce mă doare spatele. Păi, am ajuns în beci. Am înnebunit. Nu? Pe ăsta e ending-ul cu beciul, cu pisica. Nu e ăsta? Nu! Nu? Păi și bă, ăsta ce căcat face? A, intră oamenii peste el. Da, bă, stai, da. Ok. Gata, bă, chat. Cam asta e. Vă mai las câteva secunde să admirați jocul, să ascultați melodia și v-am pupat.